Așa, deci am revenit, așa arată ciorba noastră de balastru, pe care am terminat-o de făcut. Nu se prea vede de la atâția aburi, cred că s-a aburit camera, da. Lentila de contact s-a aburit. Așa arată ciorba noastră de balastru. Iar aici este mini ciorbă, bineînțeles de balastru. Cu o darabă mare de ceapă acolo. Și cam atât. Atât am vrut să vă arăt cum am terminat ciorba noastră de balastru.